Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Înțeleg că gata, s-a terminat cu Superliga. Cu proiectul cu Superliga s-a îngropat de tot. Cum nu se face cu Rapid Craiova, Dinamo, Steaua și... Și s-au liniștit și ai noștri. Că erau neliniștiți, că ei de ce nu l-ai văzut? Deci Marius Nicolae, care Mario. E manager. Marius Nicolae. Mă rog. Nicolae. Noi îi zicem Mario. Mario. Așa. Care zice așa, declară interviu citat de ziare.com, mă rog, pentru Eurosport, s-a liniștit, a zis că s-au simțit excluși cei de la Dinamo. Da, mă, da. Măi, nu mai râde, să pe bune. Vezi că e interviu în exclusivitate acordat tot Mercato Web. Citez. Cred că e prieten cu unul de acolo. Citez. Este bine că s-a terminat această superligă. Dacă s-ar fi întâmplat cu adevărat, ar fi început ceva greșit. Ne-am simțit umiliți. Excluși. În afara celor care posta la masa bogaților, departe de tortul pe care îl împart. În ultimii ani, spune Mario Nicolae, diferențele dintre sărași și bogați au crescut și în fotbal. Suntem o națiune mică, dar cu tradiție. Și dar nu unită. Suntem lăsați nici măcar să visăm. Cine nu te lasă să visezi? Nu înțeleg care este problema. Are somnul ușor, știi? Deci, nu înțeleg asta. L-am auzit și pe Gică Popescu. A intrat în direct la noi. Da. Nu vrem să... fim tratați ca o țară de lumea a treia în fotbal. Pe moment. Mă, voi v-ați mai uitat la fotbalul din țara noastră? Adică, cum adică să nu fim tratați ca o țară de lumea a treia? Ar fi bine să fim de lumea a treia. Dar nici măcar de lumea a treia nu suntem. Fotbalul de la noi este un dezastru îngrozitor. El se referea la un principiu mai larg. În sensul că și UEFA a înființat o a treia, de unde și lumea a treia. Așa. O a treia competiție, cumva special pentru noi și celelalte țări din această... Deci suntem ultima găină din poiată, cum e posibil? Da, noi cu bulgarii. Cu cine ne-a pus? Puțin, cu bulgarii? Deci, cu normal că dacă ții, e ca în societate. Da. Da? Cum sunt bogații care sunt tot mai bogați și săracii tot mai săraci. Așa. Și cum să se facă? Așa, așa și la fotbal. Dacă ții cluburile sărace. Într-o competiție prost plătită, da, nu o să ajungă niciodată bogate. Și atunci cum să fie? Ia zi, cum ar putea să fie? Din punctul de vedere al lui Mario Nicolae și al lui Gică Popescu, cum să se întâmple astfel încât... Să ne lasă și pe noi. Unde, mă, să ne lasă? Stai, mă, pe de altă parte, eu, săracu, vorbei, mă, ușor la bogații aia. A, serios, acum să-i plimb prin toată Europa ca să joace cu niște desculți degeaba și să-i bată cu 4-5 goluri până la fiecare meci. Experimentul a avut loc în mandatul lui Platini. Păi da, când de ce face asta? Și au fost oțelul Galați, Unirea Urzicenei. Noi au luat banii și au desfințat cluburile cu totul, adică nu că i-au furat. Au deci, chis prăvălia cu cheia, mulțumim să rămână pentru masă. Păi și atunci bogații care au scăpat niște zeci de milioane aici. Normal. S-au uitat și au zis... ce s-a întâmplat cu 20 de milioane din banii noștri? Sunt la Unirea Urzicenei, la un domn, cum îl cheamă, mă? Mă rog. Bucșaru? Cred că da. Da? Așa. Aia de la... Pe urmă încă 20 de milioane unde sunt? La Galați. La Galați, la combinat. Și mai chiar mă, frate, pe bani. I-a luat un domn de la primărie. Exact. Da. Și atunci, asta normal că oamenii au zis, haideți că vă facem și vouă o competiție mai cichitită, puneți voi bani dacă vreți. Și vă jucați. Bă, dar n-ar putea, știi ce, uite, să jucăm și noi cu ea mari, dar să ne dea cu handicap de goluri în față. Cum jucam noi, miuță, la școală. Da, de la 3-0 pentru noi. Exact. Da. Deci, hai, mă, jucăm cu sărmanii ăștia de la clasa 6B, care sunt praf vai de staua lor. Hai, mă, că le dăm 4 goluri în față. Băi, vreți, mă, 4 goluri în față? Și așa mai merge. Bune, că altfel nu cred că se Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.